Salutare, eu sunt Max și am revenit cu un nou episod de Minecraft Survival. Acum ne vom juca. Yes. Survival. Și ne vom juca ceva. Tac. Vom construi singuri și nu punem de fil cutie. Vin zombie, creeper, de toate. Și iată. Nu-mi place. Mă ucide. Vă place să vă ucide creeperii, zombie. Mie nu-mi place. Dacă vă place, spuneți în comentarii și vă arăt un jump. Wow! What the fuck? Nu de fel cutie. Și mă sunt înapoi. Uitați-vă ce am găsit. Voi vă închipuiți în viața reală să spargi pământ sau fier cu mâine. Asta e imposibil. Doi copaci odată aici. Oh my god. Ne vom juca Splitter Up, dar îmi place Minecraft și până atunci ne vom juca Minecraft. Vorbesc, am uitat să vorbesc. Și-am uitat cu filmez. Ia uite ce prost sunt. No, fuck you. Îmi pare rău că vorbesc așa la... Ce să facem, dacă sunt eu așa. Nu mă mai sui în munte, nu mă interesează. Ne ducem. Sper că vă place muzica mea.
Doamne! Se duce mâncarea și eu n-am cu ce să mănânc. Gata, mi-ajunge lemn. Se vedează ajungele. Acum trebuie să găsim un loc ca să ne... Unde nu știu, este lemn. Sudeam, oh, eroina, oh, oh, eroina, oh, eroina mea. Oh. Să facem un crafting table. Hop, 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 hop. Voi v-am început și cu topor de lemn și nu se iau, știți? Stai să-mi copac! Numai Minecraft am să fac. Am dreptate? O să vă nici în comentarii. Și nu uitați, dacă vă place seria, să nu uitați să apăsați butonul de like și noi vom continua, eu voi continua în continuare. Ce zici? Prea mult lemn. Cum o leac obosit puțin. Nu foarte tare, dar puțin. Hai să găsim un loc pentru casă. După aia, cum facem casa tot. Poți să facem un crafting table și mai facem un deci ăsta, un deci așa, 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 așa. Până atunci, stai, nu cu acesta. Stai, nu distruge. Trebuie deci ăsta. Cât am? 64 plus 14, 78 lemn. Am 78 de lemn. Și what the fuck is this? Și s-a oprit. Ei. What the fuck? O să fac și o promovare lui Gabi Cataraga. E versiunea Minecraft. Dacă o știți, știți. Că ea are 5 abonați și sunt invidios pe ea. Eu am abia un abonat. De ce nu vă abonați la mine? De ce? Și uite ce frumos. Haide mă, peșteră. Sunt pregătiți. A fost mereu pregătit. Так. О! Cine cu Maxim să se arate imediat. Vom lua
Vreau să fac o vacă. O vacă. Am ce pierdeți astea și cu așa să luăm flăini. Și să le mărităm. Și o să fac pui, și o să fac ouă. Și cu ouălicele vom face ouă de vacă. Ouă de vacă. Iron. Oh, ce l-am găsit. Am găsit. Voi vedeți. Uite cât am găsit iron. Am găsit 2 bucăți de iron. Punem crafting table și ne facem de ăsta. Un iron. Am luat un iron. Scuzați-mă, asta s-am răcit. Poate mă voi însărută și nu se știe. Dacă ați mai și răcit. Uite ce am găsit. Numai eu am găsit. Ați găsit și voi, poate voi sunteți mai experți în Minecraft, dar eu nu chiar sunt expert. Dacă nu mă învinovățiți dacă nu știu prea bine Minecraft. Am mai găsit. Uitați-vă cât am găsit. Dar what the fuck, cât am găsit? Iron am găsit. Iron cel mai important pentru mine este. What the fuck? Cât este de bun? Oh. Deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare.